Hai, care e motorul? Dar unde-i să ridică? Hai, tu dă-i drumul. Cealaltă să-mi ia până la față. Hai să mă pun. Ai grijă unde ce el are. Hai, măi, Să nu se veni ploiate, cel noroc cu aceste vicoarii în nord și nord-vest a piscinei. Liceul a fost prindeța care veniți pentru alte detalii la ora 5. Mai vedeți-o pe bătăietă. Hai cu spate acum, mai. Mușcu cu spate. Ei, format. Spate acum. Uite așa. Hai să-mi A luat în spate, nu mai. Hai, totul bun. Băi, dar nu știu ce. Li s-o sparte. Bagă, bagă. Și notatorii de la lotul național iconea ca noi. Hai, totul nu o purtă, altceva. Altceva doar în spate de lume. Jum ca la acasă. Hai, mușcă. Pam, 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 pam. Aruncă chitai mușcă. Bună! Bună! Atacul rechinului! Fac atacul rechinului, pula! Tu n-am știat că te încurtești acolo, ei! Ne-am zis că vină! Atacul rechinului! Nu știu, filmează atacul rechinului! Hai, bag! Tacul! Tacul, atacul rechinului! Dă măcar spuneți ceva! Să încercăm cu Acum se poate, nu? Hai, ce mai faci, măi? Hai să-i tura acum în spate! Hai să-i tura acum în spate! Acum, pomă! Să-i tu spate la mine și direct mă gări! O să uita Ana în pală, mi-ar scurs ușul! Ana, ce să fie? Așa, n-ai! Cum, se rimam deodată? Da, mă, dar tu ești în spate la mine, spune! Vrei să ai după mine, că ești în spate? Mă, mă, ți-ești bine după zuri? Hai, mă, hoși noi doi! Hai, stai, nu știi, că nu poate să ne n-am unică, dar am două! Hai, mai filmat! Hai, acolo filmat, cădem direct! N-are cum să te parcă! Hai, bătana, lasă-i tu la mine! Băi, dirimanilor! Hai să-mi bag!